Câte idei, planuri și dorințe ați avut în viață, dar nu le-ați inițiat pentru că a lipsit curajul? Câte experiențe noi ați vrut în trecut să cunoașteți, dar frica de necunoscut v-a ținut în loc? Dacă pot să vă arăt cum să scăpați în mod natural și fără efort de fricile avute, sunteți dispuși să mă urmați în cursul O viață fără frică? Cu mult timp în urmă, mi-am pus întrebarea: oare cum poate fi viața dacă o trăiești cu neînfricare? Și atunci, în mine s-a născut un scop: să îmi înfrunt frica. Pentru a-mi atinge scopul, a fost necesar să parcurg un proces plin de aventură și provocări. În acest timp, am realizat peste 1000 de salturi cu parașuta de la înălțime aproximative de 4000 de metri. Înălțimea maximă de la care am sărit a fost de 7000 de metri. În total, am peste 16 ore de cădere liberă fără parașută deschisă, adică 16 ore în care efectiv am zburat cu viteze cuprinse între 200 și 300 de km pe oră. Ulterior, am realizat și 35 de salturi de base jump, adică salturi cu parașuta de la joasă înălțime, salturi de pe poduri și de pe stânci. Comparativ cu parașutismul, base jump-ul este cu mult mai extrem și mai periculos, având și o rată de mortalitate mai ridicată. Acum, eu sunt un om neînfricat, iar dacă nu sunteți deja, și voi puteți deveni neînfricați, iar asta va da o altă savoare vieții voastre. Pentru că, oameni buni, există viață fără frică. Sunteți curioși să gustați o astfel de viață? Pentru că se poate și pentru că nu aveți nimic de pierdut. Așa că vă invit să formăm o comunitate de oameni curajoși, în care siguranța, încrederea, voioșia și pofta de viață să ne inspire reciproc și să ne dea puterea să construim o viață așa cum ne dorim.